S-a terminat prima zi din prima ediție a Festivalului Comunității de Permacultură din România, la Sol și Suflet. Azi a fost despre a prezenta ferma, a prezenta unelte, tehnologii de cultură, gătit împreună, văzut cine suntem, ce face fiecare dintre noi, la ce aspirăm și ce am putea face împreună. Am inaugurat încă o dată spațiul de camping și bucătăria. Ne bucurăm că se dezvoltă ferma și oamenii când vin pentru a doua oară zic wow, ați mai crescut și ne bucură să vedem că proiectul ăsta crește de fiecare dată și pentru noi asta e așa e un feedback pozitiv. Mâine urmează alte prezentări și contexte în care ajungem să ne cunoaștem mai bine, pentru că e despre comunitate și apoi despre a vedea ce proiecte mai are fiecare și cum putem să ne ajutăm, să schimbăm inteligență, resurse sau poate să ne coagulăm în proiecte cooperative. Ne bucurăm că am dat din ce cunoaștem și ne-ar fi plăcut să dăm și mai mult dacă ne permitea vremea. Și întotdeauna suntem deschiși să primim oameni care vor să învețe, vor să facă lucruri practice, vor să învețe despre sistemul de cultură și orice altceva. Și ne-ar plăcea să lucrăm cel mai mult cu oameni motivați și entuziasmați de agricultură și viața de fermier în natură și motivați să schimbe ceva, să facă o fermă, să intre în rețeaua noastră și în echipa noastră.